Bună ziua! Au luat pungi de gunoi de două culori, pentru reciclabile și pentru degradabile. Aveți nevoie de pungă? Nu mulțumesc, am. A fost gustoasă banana. Și sănătoasă, iar astăzi vom învăța cum corect să sortăm deșeurile. Resturile de mâncare, cum e coaja de banană și deșeurile menajere, se aruncă la coșul cu punga neagră. Iar cele reciclabile, plastic, hârtie, sticlă, ambalaje, se aruncă la coșul cu punga verde. Am înțeles. E simplu, nu? Lasă-mă un pic. Я сортирую, и иду я наконец. Ах, какой я молодец. Acum direct spre stație de sortare. Sacii de culoare neagră îi depozităm aici, unde sunt deșeurile biodegradabile. Iar cei verzi, la fete, la sortare și reciclare. Iau ce de bine au sortat gunoiul în pungile astea verzi. Plastic, sticlă, hârtie, nu sunt amestecate cu deșeurile menajere. Toate, la locul lor, așa cum trebuie, de o dragoste.